Pocăința a ajuns o caricatură. Pentru mulți, pocăința este o caricatură. Sunt zile bune de când am văzut un material de 2 minute jumate aproximativ, în care unui om, unei vedete, care a intrat în biserica penticostală fără pocăință, i s-a pus întrebarea de ce nu-și scoate tatuajele. Voi pune ca să ascultați poziția lui și apoi vă voi demonstra că acest om nu înțelege Evanghelia, nu înțelege pocăința, nu-L înțelege pe Dumnezeu, pe Domnul Iisus Hristos. Este un om care, pentru că nu înțelege Evanghelia, pocăința, mântuirea, automat vorbește împotriva ei. Iar problema cea mai mare este că acest om este chemat și aplaudat la scenă deschisă, cu toate că el este un om care este cu Evanghelia în gură, dar lucrează împotriva pocăinței și a Evangheliei. Haideți să-l ascultăm. Vă zice, scoateți tatuajele. Da, frate. Dacă... Mi-a blocat. E un dacă mare. Dacă Iisus îmi spunea să mi le scot, le scoteam. Vezi? Dacă te atacă toată lumea în identitate. Da. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, l-au întrebat pe Hristos, fă asta. Dacă ești în Dumnezeu, Zani, scoate tatuajele. Fratele meu, scot dacă vrei câinele la plimbare. Scot altceva, dar astea nu că nu vreau, dar nici nu vreau. Încearcă după aceste secunde un răspuns oarecum mai duhovnicesc, dar este clar ce inimă are acest om, acest tânăr. Am spus și repet, acest om este un om care nu înțelege Evanghelia, nu înțelege cuvântul lui Dumnezeu. Și fără să înțelegi cuvântul lui Dumnezeu, sau dacă vreți, primul pas pentru o pocăință serioasă este să înțelegi cuvântul lui Dumnezeu. Evanghelia, Biblia. Înțelegând Biblia, cuvântul lui Dumnezeu, naște în tine credința. Credința vine în urma auzirii cuvântului. De ce să-ți scoți tatuajele? De ce? Vreau să aduc câteva răspunsuri. În primul rând, un om care se pocăiește întoarce spatele total în lumii. El iese din lume. Pocăința înseamnă o schimbare radicală, o întoarcere, cum spunea cineva foarte bine, cu 180 de grade în direcția opusă. Dacă până acum tu ai trăit în păcat, tu regreți ceea ce ai făcut și te întorci la Dumnezeu cu regret, cu pocăință. Tu nu vii la Dumnezeu cu pretenții. Tu vii la Dumnezeu în smerenie, cerându-i milă, pentru că ești un păcătos care meriți iadul. Meritam cu toți iadul. Pocăința nu înseamnă doar regret.
Pocăința înseamnă și să reparăm ceea ce mai putem repara. Un om care se pocăiește din lume și care este plin de tatuaje, dacă va putea să și le scoată, când se pocăiește, el își va scoate tatuajele. Zacheu, când l-a primit pe Domnul, a căutat să repare tot ceea ce el a făcut greșit, tot ceea ce el a făcut rău. Zacheu nu a fost omul care a zis, l-am primit pe Domnul și acum vreau să vină toți datornicii după mine, să strige, uite Zacheu, mie îmi datorez atât, mie îmi datorez atât. Și Zacheu să spună, oamenii ăștia acum îmi dau șansa, eu nu le returnez datoriile, pentru că oamenii ăștia dacă strigă după mine îmi dau șansa să le spun cine am fost eu. Nu. Zacheu, din proprie inițiativă, pentru că asta e pocăință, să-ți pară rău că ai fost al diavolului și al lumii și să schimbi, diavolul să nu mai aibă în tine nimic, să te lupți după ce l-ai primit pe Domnul, să faci toate mădularele tale, roabe ascultării de Hristos, prin harul lui Dumnezeu, dar și prin anevoirea noastră. Și mai mult, prin ajutorul Duhului Sfânt. De aceea avem nevoie de plinătate, de botez, de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Zacheu a zis, iată, Doamne, jumătate din avuția mea o dau săracilor și dacă am năpăstuit pe cineva cu ceva, îi dau înapoi împătrit. Zacheu nu s-a fălit cu trecutul lui, cu datornicii lui. Pocăință înseamnă schimbare radicală. Și a pielii, dacă se poate, și a pielii. Și a spurcăciunii pe care ți-ai injectat-o și ți-ai grafat-o pe piele, ți-ai băgat-o în piele. Ajunge că în trecut, spune apostolul Petru, scria apostol, Dumnezeu ne scria. Ajunge în adevăr că în trecut ați făcut voia neamurilor și ați trăit în desfrânări, în pofte, în beții, în ospețe, în chefuri și în slujiri idolești neîngăduite. Ajunge. De aceea se miră ei că nu alergați împreună cu ei la același potop de desfrâu și vă batjocoresc. Păi dacă se poate și în pocăință să trăiesc cum eram în lume, cu tatuajele și cu toate spurcăciunile pe mine, ce mai este pocăința? Dacă eu nu lucrez să mă schimbe harul lui Dumnezeu, să mă las transformat, să-mi pară rău de trecutul meu, să spun, dacă mi cere Hristos, păi în al doilea rând vreau să subliniez că Hristos i-a cerut deja să-și dea jos tatuajele. Numai că el nu l-a auzit. Știți de ce nu l-a auzit? Pentru că nu cunoaște cuvântul lui Dumnezeu. Iisus i-a spus să-și scoată tatuajele. Matei, Evanghelia după Matei, capitolul 4. Și nu numai în această Evanghelie. Capitolul 4, versetul 17, Domnul Iisus Hristos, când și-a început activitatea, predica lui principală, de atunci încolo, Iisus a început să propovăduiască și să zică, pocăiți-vă. Adică veniți la Dumnezeu, lăsați lumea, lăsați păcatul. Luca 13.
versetele 3 și 5. Dacă nu vă pocăiți, toți veți speri la fel. Domnul ne cere pocăință. Și pocăință înseamnă, dacă poți să le scoți, scoate-le. Nu să spui cu aroganță, cu mândrie, ca un mare învățător. Doar că un învățător al păcatului, despre păcat, cum să trăiască unii în păcat. Să spui, nu mi-a cerut Hristos. Când Hristos a cerut asta categoric. Categoric. Dumnezeu să ne binecuvinteze să înțelegem pe toți că Hristos ne cheamă la pocăință. Ne cheamă la sfințire. Să ne ajute Dumnezeu să fim așa cum vrea Dumnezeu să fim. În al treilea rând, un alt lucru pe care nu-l înțelege acest tânăr este că trebuie să învețe din pocăința sfinților. Atunci când apostolul Pavel s-a pocăit, s-a întors la Dumnezeu, apostolul Pavel nu a făcut din păcatele lui un titlu de glorie. Lui Pavel i-a fost scârbă de trecutul lui. Ca unei stârpituri, spune Sfântul Apostol Pavel, mi s-a arătat și mie. Știți de ce? Pentru că pocăința și Evanghelia nu este despre trecutul nostru. Este despre Dumnezeu și marea dragoste, despre harul lui Dumnezeu. Noi nu ne ducem să le spunem oamenilor trecutul nostru. Noi le spunem că Dumnezeu este un Dumnezeu sfânt. Meritam iadul. Chiar și pentru o minciună. Meritam iadul. Evanghelia nu-i despre un tatuat. Dacă un criminal care își ucidea cu sânge rece victimele prin împușcare se pocăiește ca să-și spună mărturia lui, accentul, luminile pe el, pe cine a fost el, să povestească cu satisfacție, să arate cine a fost el, ce face? Și aduce mitraliera, pușca, pistolul în adunare? Ce face? Mi-e scârbă, ca unei stârpituri. Apostolul Petru a zis, pleacă de la mine că sunt un om păcătos. Că sunt un păcătos. Stimaților, știți care este problema? Botezăm oameni nepocăiți. Botezăm oameni și facem din asta o fanfaradă. Facem din asta un spectacol, un show. Mediatizăm că la noi în biserică s-a pocăit un spurcat, un curvar, un om de nimic, fără ca el să se pocăiască. Și omul acesta vine în biserică, vine între tineri, e plimbat prin biserici și ne predică o evanghelie împotriva Evangheliei. O evanghelie împotriva lui Iisus Hristos, împotriva Duhului smereniei și a pocăinței. Și asta este foarte grav. Nu pentru acesta, și pentru el este grav. Este grav pentru liberalii care l-au botezat. Este extrem de grav. Este extrem de grav pentru că mulți au făcut din pocăință o caricatură. Dumnezeu să aibă milă.
să fim cât mai mulți slujitori care să punem accentul pe pocăință, pe transformarea pe care Dumnezeu o face prin Evanghelie, pe înnoirea pe care o face Dumnezeu în modul lui minunat. Și abia apoi, după ce se văd roadele pocăinței, se văd roadele schimbării, oamenii să fie botezați, să fie duși în legământ cu Domnul. Și nu numai, să se facă și pasul următor. O Evanghelie de plină înseamnă și plinătatea Duhului Sfânt, botezul cu Duhul Sfânt, pecetea Duhului Sfânt. Ca din inima acelui om să nu curgă spurcăciunile acestea, ci să curgă râuri de apă vie spre slava lui Dumnezeu și spre zidirea bisericii. Amin.